Soldații forțelor armate ucrainene au dejucat o încercare a Rusiei de a pătrunde în Kostiantinivka. Soldații din Brigada 28 mecanizată separată, numită după cavalerii campaniei de iarnă, au raportat zădărnicirea unei încercări a ocupanților ruși de a pătrunde în Konstantinovka, în regiunea Donetsk. Inamicul s-a retras cu pierderi. Sursa: Brigada 28 separată de infanterie. Rușii au decis să profite de ceața densă din direcție Konstantinovka. Sub acoperirea acesteia, au încercat să pătrundă în Konstantinovka și în zona înconjurătoare. Ocupanții adunaseră un număr semnificativ de oameni, sperând la o surpriză. Nu a funcționat. Cercetașii noștri au observat la timp mișcările grupurilor inamice, iar luptătorii brigăzii le-au întâmpinat cu entuziasm. Ceața a devenit o capcană pentru ruși, ei nu puteau vedea de unde venea, în timp ce noi lucram cu precizie și acuratețe. Luptătorii spun că ocupanții s-au confruntat cu o reacție puternică. Au existat pierderi semnificative de personal. Unele grupuri s-au retras, în timp ce altele au rămas pe câmpuri. Echipamentele au fost avariate. Oficiali militari ucrainieni susțin că Kostiantinivka se află sub controlul forțelor armate ucrainene. Rușii continuă încercările de a captura Rodânske, tancurile ucrainene se ocupă de invadatori. Forțele de apărare ale Ucrainei au folosit tancuri pentru a distruge invadatorii din orașul Rodânske, de care rușii au nevoie pentru a bloca logistica în sectorul Pokrovskei. Videoclipul cu operațiunile de luptă ale tancului în oraș a fost publicat de jurnalista Iulia Kairenko. Vehiculul blindat a fost trimis să elimine pe invadatorii ruși din partea de sud-est a orașului Rodinske, pe unde aceștia pătrunseseră, din motive de siguranță. Echipajul a profitat de ceața densă pentru a îngreuna detectarea și țintirea tancului de către dronele FPV rusești. Menținerea acestei așezări este esențială pentru sprijinirea forțelor ucrainene din zona Mârnograd. În Mârnograd, unitățile ucrainene își mențin cu încredere pozițiile și îi distrug pe invadatorii de la periferia orașului, a declarat armata. În același timp, unități ale forțelor de apărare desfășoară acțiuni contraofensive în Pokrovskei și periferia sa vestică pentru a opri înaintarea inamicului pe flancul sudic. Trupele ruse vor menține probabil în continuare controlul asupra liniilor de comunicații terestre, ceea ce complică logistica ucraineană. Pe 10 noiembrie, statul major general al forțelor armate ucrainene a raportat că logistica către Mârnograd era complicată, dar continua să funcționeze.
Informațiile despre controlul deplin al focului inamicului asupra rutelor logistice ale forțelor de apărare ucrainene sau despre încercuirea operațională a orașului nu sunt adevărate, au remarcat reprezentanții Comandamentului Operațional Est. Cu o zi înainte, unitățile care apărau orașul au primit armele și muniția necesare. De asemenea, au efectuat rotații ale personalului și au evacuat răniții. La începutul lunii noiembrie, armata ucraineană a eliminat grupuri de infanterie rusă care încercau să se infiltreze dinspre vest în zona Pokrovskei, la adăpostul Ceții. Inamicul va pierde cel puțin 37 de miliarde de dolari din venituri din petrol și gaze, președintele a ascultat un raport al șefului SZRE. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a audiat un raport al șefului Serviciului de Informații Externe, Oleg Ivashchenko, privind rezultatele atacurilor ucrainene, presiunea sancțiunilor asupra inamicului și perspectivele economice ale acestuia. Volodymyr Zelensky a anunțat acest lucru pe rețelele de socializare. Există rezultate importante ale presiunii noastre comune asupra Rusiei împreună cu partenerii noștri. Anul acesta, pentru prima dată de la începutul războiului, s-a înregistrat o scădere semnificativă a producției și prelucrării petrolului rusesc, a declarat șeful statului într-un comunicat, după cum a remarcat Volodymyr Zelensky, veniturile bugetare din petrol și gaze ale Rusiei sunt în scădere, iar până la sfârșitul acestui an, Rusia va pierde cel puțin 37 de miliarde de dolari din venituri bugetare din petrol și gaze. Și 10 de miliarde de dolari sunt pierdute de companiile petroliere rusești și de sectorul energetic în general. Toate acestea limitează mașina militară rusă, a declarat președintele. Șeful statului a menționat, de asemenea, că atât sancțiunile convenționale împotriva Rusiei, cât și sancțiunile pe termen lung ale Ucrainei funcționează eficient. De asemenea, au fost stabilite direcțiile presiunii noastre suplimentare asupra sancțiunilor. Le mulțumesc tuturor partenerilor care aplică lovituri legale și corecte asupra navelor flotei petroliere rusești. Rușii folosesc deja mai puține petroliere, a declarat Volodymyr Zelensky. Și separat, președintele a discutat cu șeful Comitetului Național de Salvare al Ucrainei măsurile de returnare acasă a copiilor ucrainieni răpiți de ruși, precum și alte operațiuni în străinătate. Forțele ucrainene au atacat fabrica, Stavrolen, din Rusia și depozitul de muniții din Donetsk, spune statul major general ucrainean. Forțele de apărare ucrainene au atacat uzina petrochimică rusească Stavrolen și un depozit de muniții rusesc din regiunea Donetsk. Statul major general al forțelor armate ale Ucrainei a raportat atacurile pe rețelele de socializare, declarând că acestea aveau ca scop slăbirea capacităților industriale și militare ale Rusiei. În noaptea de 11 spre 12 noiembrie, mai multe drone ucrainene cu rază lungă de acțiune au ajuns la uzina Stavrolen din Budonovskei, regiunea Stavropol. Fabrica produce o gamă de produse utilizate în industria de apărare a Rusiei. Unitățile de lovire în adâncime ale forțelor de operațiuni speciale ucrainene au executat loviturile. Numeroase explozii și un incendiu au fost raportate în zona țintă. Între timp, autoritățile locale raportează un incendiu cauzat de căderea de moloz. Amploarea totală a pagubelor este încă în curs de evaluare. Potrivit armatei, uzina operează un ciclu complet de procesare a hidrocarburilor și produce polimeri utilizați pentru materiale compozite, piese structurale, etanșări și izolați pentru diverse tipuri de echipamente militare rusești. Printre alte produse, produce și componente pentru dronele rusești. Un atac anterior al dronelor ucrainene asupra acestei instalații rusești a avut loc pe 29 octombrie, când a izbucnit și un incendiu la fața locului. În plus, pentru a reduce capacitățile ofensive ale armatei de invazie ruse, un depozit de muniție a fost atacat în așezarea ocupată temporar Novi Svit din regiunea Donetsk. Ținta a fost lovită și s-au înregistrat explozii. Amploarea pagubelor este în curs de clarificare, a raportat statul major general. Marți, 11 noiembrie, drone ucrainene cu rază lungă de acțiune au atacat rafinăria de petrol rusească Orskneftargsintez, situată în regiunea Orenburg. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!